Haide! Mă arunc să... Te rog, nu! O, ca cum să ne enervează. M-a stricat sec. Mai mult în stomac! Eu nu am luat acum. Bă, ești nebun să-mi bat. Hai mă, bă, să intri. Hai bă, intră ca Hai scupă că-i să... răcești, hai, lasă-o la. Hai repede, hai. Nu răte.